mătii dacă mai spune. Bună ziua, un episod cu TikTok-ul Amazonii. Mătii dacă mai spune. Ne jucăm TikTok-ul, nu, ne uităm la TikTok-ul Amazonii. Hai să te uităm, deci primul. Odată te bați de Acum ce zice că fi. Dacă te întreabă măta, ai mâncat? Ia-te bunica, ia-te pe babă. Ia-te mă, pe babă. Ia-te bă ce ui, eu dă baba. Și dă baba. Ia-te mă. Doamne, ia-te ce-i dă baba. Ia-te bă. Ia. Ia mă ce-i dă. Ei, ioi. Ce mai astăzi? Să rămână, tati. Ai noroc, trăiești nepoate. Tati te-a supărat ca să-i dau două carate. Nu sunt supărat, doar că nu merge nimic. Zic ce s-a întâmplat, dar pe scurt că eu mă prind. Am scris 2-3 rânduri și am vrut să înregistrez, dar băieții de la studio mi-au zis că tare aberez. Păi și care e problema? Adică banii tăi nu e buni? Care bani, bretante? 6 lei și 2 pruni? Stai liniștit, nepoate, că banii nu înseamnă tot. Ce dacă ești tu sărac și urât și un pic cam șchiop? Bre, te rog frumos să nu mă mai consolezi. Cred că nu-s bun, poate mai bine mă înrolez. Lasă tu armata, că te face ea pe tine. Stai așa, rezolvă baba. M-ai făcut babă pe mine? Pe cine sunt, bretante? Sun acum la un nepot. Are calculator, e și acolo sus în top. Ce faci, Alexandru? Vezi că vin eu pe la tine. Am eu un copil care face și el rime. Bre, mă faci de râs, unde mergem, ce ne pot? Dacă am zis că te ajut, că acum pot. Ce faci, Alexandre? Mâncați aia sie talentul. Să rămână, tanti, tot muncesc, că stai secretul. Bre, ești sănătoasă, ăsta e Alex Velea? E nepotul meu, adevărat că-i dă belea? Tu ziceai că vrei să cânti? Parcă aș vrea, dar n-am curaj. Cum să n-ai curaj când ne ai în anturaj? Du-te până la mic și încearcă 2 vorbe. Cine e ăsta, Mike? E fruneam de-a lui Sofocle? Mike e microfon. Și de ce nu-i zici așa? Așa zice în engleză. Terminați-mi pana mea. Gata, eu m-am pus, sunt gata să înregistrez. Nepoate, sunt aici, vreau să mă impresionez. Pagă, dabule. Mulțumesc, iubită mamă. Ce asta, mă? Eu. Așa se face carnea la tocat, iau. Cu mor mașina, bă? Cu mor mașina se face, bă? Sunt ce aia? Mor mașină. Ia, așa se face. Doamne, iartă-mă de aceea, mă, bă. Nu, ce zici? Un telefon de aur pe stradă. Eu nu cred. Stop. Dau telefonul meu din aur la cineva care folosește sunetul de la piesa mea nouă BMW. Plec. Oare sunteți inconștiente? Mami, unde e? Opa. Doamne, când... Bă, ce e aia? Băi, ce e aia? Ce e aia, bă? Bă, ce e aia din apă? Bă, ce chiar e aia? Trebuie să ia. Farfurie zburătoare. Farfurie... Iuu, ce-am făcut? Mă omoară Petra meu. Ce ai făcut, mărioară, iar aici? Am vrut să spăl farfuria, bărbate, și mi-a alunecat din mână. Să nu mă scoate afară. Stai liniștită, mărioară, e doar o farfurie, se mai întâmplă. Și oricum cioburile aduc noroc. Nu te panica. Hai că la magazin, mă întorc repede. Cioburile aduc noroc. Am o idee. Una. 2. Bă, ce deșteaptă și ultima. Ce faci, mă, femeie, aici? Tu ești normală? Cioburile aduc noroc, bărbate. Ia, bagă dansul. Ia, uite, bă, la copil. Dați-i, bagă. Unde este duminica înaintea sâmbet? Anything
Unde sunteți, din Sibiu? Ia uite Bun, pe din Jina. Piodone. 6547. Stați puțin. Înainte de lucrul ăsta s-a întâmplat Hai, asta. pleacă. Voi spuneți că nu E, e... pleacă ceva. O, nu, ce-a făcut? Bre, tu vezi ce ninge afară? Bă, că ninge, noi... Don't you want... To! Ia. Ce faci, mă, acolo? Clătite! Bă, dar ia uite ce Ce deștept e faci, și mă, ăsta. acolo? Clătite! Plătit. Și deștept e. Lasă borcanul jos din mână, mă. Mă, da, ce deștept e. Așa să face în Dumnezeu, câtă ciocolată dăm în 2025 diabet. clătite. Și ce mai Iartă, pui, mă? mă, ce deștept. Ia. Să vezi că dă cu capul la aia. Ha! Ia, pune apă fiartă? Nu, pune apă și îngheață Mamă, s-a dus un pegru. Ăsta s-a dus chiar un pegru. Să vezi că pică cu totul. Ia. Dezbiu apă gheața după mașină. Să vezi că apoi scrapă mașina. Ia. Am trebuit să vă mai văd și care. Ia uite cum se dă. Așa. Ia uite. Dar noi de uită la TikTok la Milan, pe ce e asta? Dar nu TikTok la Milan. Ia uite, zici că-i sabie de bun. Ce e asta, mă? Da, mămică. Hei! Ioi. Telefonul meu. Mărioară, vine un pic. Dar ce am făcut, bărbate? N-ai făcut nimic, Mărioară. Am zis eu că ai făcut ceva. Nu merge televizorul ăsta și vreau să mă duc până sus în pod, să mișc un pic de antenă. Și tu vreau să fii atentă dacă merge. A, bine, bărbate, du-te. Dar vezi, în 3 minute mă sun, că eu urc în pod, da? Dar nu mai merge telefonul, bărbate. Cum, mă, femeie? Nici ăsta, și pe ăsta l-ai stricat. Eu nu i-am făcut nimic, bărbate, singur s-a stricat. Singur s-a stricat și mai puteșa căcat, Mărioară, ia-ți-l. Hai, Mărioară, că-ți dau laptopul meu și mă sun de pe el, că merge, da? De pe el merge? Da, Mărioară, de pe el merge. Hai, în 3 minute mă sun, că fug în pod. A trecut 3 minute. Nu, că-s Petra meu, că de pe el mere să sun. Ce face femeia asta de nu mai sună? Na, că tot nu merge. Poate că dacă mă așez așa pe el merge. Nu, că tot nu merge. Da, mămică. Look here, there is a small yellow dot. Let's insert the car key downward. You can easily shift gears in any situation. If the car key is out of power and... Ia, ia. De ce era asta? Vrei pe cap? Ce-a făcut? Bune omul. A zbart-o în cap. Ia, ia, ia. Aduce capra. Nu vreau să știu ce a făcut. Da. Mamă, ce amuzant. Ha, ha, ha.
Headshot. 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 Mamma mia, s-a dus frate în peru. Oh no! Wearing a full bottle of foundation to see my husband's reaction. What's wrong with you? My bag? What are you doing? My bag, thank you. Mamă, ce a făcut? O, nu i-a văzut ăsta. Ia. Did you close the water right? Yeah. Is your back still? Yeah. 2,000 years Wait, later. yeah. So you couldn't tell. Planting my husband's best photo in Target. Doamne, iată ce. Am uitat și videoclipele noastre de TikTok amuzante. La vedere!